Hai să vă arăt cum să folosiți ferolul. Prima oară luați mirghel. După ce am curățit foarte bine suportul, obligatoriu trebuie să-l desprăfuiți. Pentru că nu există să șlefuiești ceva fără să-l desprăfuiești. Luați o pensulă uscată și desprăfuiți cu foarte mare grijă suprafețele dând jos tot ce a rezultat prin șlefuire. Indicat este să folosiți șmirghel cu granulație mare. Cu cât numărul șmirgherului este mai mic, cu atât granulația șmirgherului este mai mare, ceea ce înseamnă că el va fi foarte eficient în momentul în care veți șlefui suprafețele ruginite. Vă recomand să folosiți șmirghel de 60, de 80 și în felul acesta puteți să obțineți rezultate foarte bune. Dacă rugina este prea profundă, folosiți perie de sârmă sau polizor cu acel disc cu sârmă. După ce am parcurs această etapă foarte importantă, vine momentul adevărului. Ferol, produs pe bază de apă, este practic o rășină sintetică, monocomponentă, care atacă rugina transformând-o într-un complex insolubil. Practic se produce un fenomen de, ăștia, oamenii de știință îi spun, tanat de fier. Produsul pe bază de apă penetrează fierul și în contact cu oxigenul, se produce un fel de mini-zmoală. Agitați-l foarte bine. Agitați-l foarte bine. Producătorul recomandă un lucru foarte important. Nu folosiți recipiente din fier. Fie folosiți recipiente din sticlă, fie folosiți, cum este cazul nostru, un recipient din plastic. Cel mai mult îmi place cum miroase. Zici că este o friptură cu muștar. Și mai place foarte mult culoarea. Ia uitați aici. Pare că e un cappuccino. Punem capacul la bidon, strângându-l foarte bine. Recipientul pe care l-am folosit, dacă este original și închis foarte bine, este garantat până la 365 de zile, fără să avem pierdere de calitate. Condiția este să-l ținem la un loc uscat, ferit de îngheț și să nu bată soarele pe el cu temperaturi foarte mari. Producătorul recomandă între 1 și 3 straturi în funcție de gradul de degradare. Pot să spun gradul de degradare? Gradul de degradare. În funcție de cât de degradat este fierul. Hai să mă exprim atunci mai corect. Am aplicat o bandă de hârtie, pentru că vreau să separ această bucată de fier ruginit în două. Și anume, partea din stânga va rămâne ca un reper pentru a vedea cum se comportă produsul ferol aplicat pe acest suport foarte, foarte ruginit. Așadar, am ales o pensulă de 40 de mm și vom aplica într-o manieră foarte destinsă, foarte lejeră, produsul. Are, cum spuneam, o culoare foarte frumoasă. Pare că este un cappuccino. Îmi place foarte mult cum se aplică și are un miros foarte, foarte plăcut. Au trecut mai bine de 6 ore de când am aplicat primul strat. Producătorul recomandă între 6 și 8 ore între primul și al doilea strat. Uscarea completă are loc după 16-18 ore. Dacă ar fi să ne luăm după fișa tehnică, după aplicarea a două straturi măcar de ferol, nu ar trebui să mai aplicăm niciun fel de alt produs peste. Numai că cei mai mulți dintre noi vrem să avem și estetică, nu numai utilitate. Și așa că peste ferol va trebui să facem câteva teste și vom aplica vopsele pe bază de apă, pe bază sintetică, și vom face câteva teste pentru a vedea aderența vopselei și cum se așează ea de frumos, cât de mult rezistă și cât de aspectoasă este la final.
Peste bucata noastră de tablă, peste care am aplicat primul strat de ferol, vedem acum diferența între partea din stânga a fierului și vom da la o parte banda de hârtie. Cum am spus, prin uscare, ferul de la acea culoare de bej, crem, ca un cappuccino sau cafea cu lapte sau cacao în lapte, capătă o culoare foarte frumoasă, albăstruie spre maron închis, negru, aș putea spune. Nu pare că am dat cu o zmoală ușor diluată. La prima vedere, aspectul produsului este opac, mat. După ce am aplicat stratul 2 de ferol, vreau să observați ceea ce povesteam mai înainte, că după primul strat, produsul are aspectul de opac, de mat. Mâna a doua îl face mai gros, mai dens, penetrat foarte bine în strat, în suport, și atunci uitați că el capătă acea luciozitate, ceea ce mi-arată că e un produs bine aplicat și este un strat care va proteja pentru foarte mulți ani de acum înainte suportul nostru de fier. În partea din stânga o să aplic o vopsea pe bază de apă pentru a vedea un picuț cum aderă peste produsul ferol. Pentru porțiunea din partea dreaptă, așa cum am spus la început, voi aplica o vopsea pe bază de solvent. Pentru a vedea cum aderă o vopsea pe bază de solvent pe un suport de fier tratat cu ferol. Produsul ferol aplicat peste fier poate să reziste la temperaturi de până la 90 de grade. Recomandarea producătorului este ca ferolul să fie aplicat la temperaturi nu mai mici de 5 grade și nu mai mari de 30 de grade. Pentru asta trebuie să ținem foarte, foarte mult cont, pentru că dacă aplicăm la temperaturi mai jos de 5, riscăm să înghețe produsul, dat fiind faptul că este pe bază de apă, și dacă îl aplicăm la temperaturi mai mari de 30 de grade, riscăm să avem o uscare foarte grăbită și lucrul acesta nu este chiar foarte bun.